ce-ți faci? Dar vreau să fac cum mă ridic un pic în față. Și dacă pic în bot? E mai ușor să te ridici dacă pici așa. Oricum. Bun, să merem, să merem. Uite, te ții destul de bine pe aia. Acolo vreau să merg. Da, asta pleacă acolo. Trebuie să ții minte o chestie importantă. Nu poți face. Asta e. Mergem repede. Da. Deci astea sunt problemele, hai pe spate. Ce faci? Aruncă pe spate. Lasă-ți o frunză, tu poți merge drept. E unghi. Un pic de unghi. Nu mare. Aia e tot? Se merge. Vreau încolo. Stai, că vin cu partea asta. Bine. Așa. Cu piciorul cu care ești înainte, pe ăla trebuie să te bazezi, pe ăla pui mai multă rezistență. Tu filmezi? Te chinui tu, eu mă duc pe tură până jos să văd dacă pot merge. Du-te pe o tură că vin eu. Ok. Diana, stai! În sus. Și... Și jos iară. Dar nu vrea. Da, nu, vrei tu. Mie mi-a luat un sezon ca să simt placa cu ăsta, știi? Ioi. Dar tu cred că ai învățat mai repede ca mine, că pot să văd că te... Mă, poate că o pic să mă ridic. Vreau Nu, încolo. deci eu din prima n-am putut să stau nici măcar în picioare câteva secunde. Cam așa ceva îi. No, te-ai prins cât de bine. Spunea. Nu. Încolo cum o zic? Stai că e greu pe placă.